O nouă victorie la grupa N în fața propriilor suporteri? Da, o nouă victorie la grupa N, ultima pe acest an. Mă bucur foarte mult că am reușit să termin sezonul cu un număr de 100 de puncte după cele două scăzute, maxim. Am vrut foarte mult să prind din nou podiumul în clasamentul general, dar vremea a devenit tot mai bună și asfaltul tot mai aderent. Am fost bătut de mașinile de grupa H integrale, am fost la 70 de podium. Sunt foarte fericit pentru rezultatul pe care l-am obținut. La grupa N am obținut cea mai categorică victorie din acest an prin prisma diferenței de timp. Mașina este în stare perfectă de funcționare, am dus-o cu bine până la sfârșitul anului și sunt foarte, foarte fericit pentru al doilea titlu de campion la grupa N. Planul pentru viitor? Deocamdată să ne așezăm așa după un sezon destul de greu. O să discutăm în cadrul clubului și vom vedea dacă rămânem tot la grupa N sau trecem la altă grupă. Mulțumesc, felicitări.